Ești gata pentru 45 de secunde de informații spațiale uimitoare? Pregătește-te! Decolăm! Universul observabil are o lățime uluitoare de 93 de miliarde de ani lumină și dimensiunea reală? Necunoscută. E doar partea observabilă. Limita oficială a Pământului cu spațiul este linia Kármán, la 100 de kilometri. Deasupra începe spațiul. Nebuloasa Boomerang, minus 272 grade Celsius, mai rece decât radiația cosmică de fond de 3 Kelvin. Furtuni de particule arzătoare, mult mai fierbinți decât radiația de fond. Sunetul în spațiu, în mare parte liniște, fără aer, fără unde mecanice, doar semnale electromagnetice. Lumina, undele radio și multiversul? Unele teorii aruncă numere precum 10 la puterea 10 la puterea 16 universuri posibile. Cosmosul, un sistem ordonat, nu haos, iar noi abia începem să-l explorăm. Cosmos înseamnă ordine și uimire și noi abia am zgâriat suprafața. Rămâi curios!